Dragă femeie, dacă ai fost disprețuită, dacă ai fost alungată prin indiferență, dacă tăcerile te-au ucis mai mult decât vorbele sau vorbele mai mult decât orice lovitură, dacă ai rămas fără putere, fără glas, fără speranță, nu uita, Dumnezeu te vede. Plecarea ta, emoțională sau fizică, nu este păcat dacă ți-ai salvat viața. Dumnezeu nu stă de partea abuzului, ci de partea adevărului și vieții. El nu te condamnă că pleci dintr-un loc al morții emoționale, ci te binecuvintează pentru că alegi viața pentru tine și pentru copiii tăi. Și într-o zi vei privi înapoi și vei spune ca Hagar: l-am văzut pe cel care m-a văzut. Și vei ști că nu ai fost niciodată singură, chiar dacă, după ce ai plecat, toți te vor părăsi. Nu uita, Dumnezeu te vede și nu te judecă, ci te iubește, te protejează și te vrea vindecat.